și greu. Chiar dacă mi-ar fi așa să spună că poziția în clasament nu de dreptul echipei din Târgu Mureș să aibă vreo șansă. Dimpotrivă, fi o greșeală din partea noastră și nu vrem să cădem în această greșeală. Între timp, chiar dacă am început mai șovăielnic, mai ezitant, iar cu rezultate mai puțin bune, între timp și-au completat lotul, s-au întărit, probabil că și-au și rezolvat problemele de joc, pentru că numai ținând cont de rezultatele cu Dinamo și cu Steaua, ne îndreptățesc să spunem că vom avea un meci foarte greu și ne-am pregătit în consecință. Avem două asistențe, de Norocea cartonașe, cu multe cartonașe și Matson, continuare accident. Credeți că Târgu Mureș acordă în mod special meciul Universității Craiova, așa cum acordă pentru Steaua și Dinamo? Eu zic că da, pentru că suntem acolo sus, suntem pe locul 2 și e normal să... și ca o mare evoluție, zic eu, bună, și a jocului nostru. Și atunci, e clar că vor primi cu foarte multă seriozitate și vor juca în consecință. Vă e teamă de jocul dur pe care practică pe teren propriu la Târgu Mureș? Multe echipe s-au plâns de acest fapt. Da, și eu m-am plâns în anii trecuți. Acum este un joc destul de agresiv, da? Nu mai aici a fost în anii trecuți. Echipă care totuși se preocupă de fotbal, are și jucători tehnici, cu Zicu. Nu cred că va fi anii trecuți. Eu n-am văzut o agresivitate dusă dincolo de limitele normale. Dar, sigur că au jucători care sunt puternici, ca să nu mai mult. La modul realist, vă e teamă că alte echipe pot să pună talpă Universității Craiova? Adică să joace la indirect. La meciul ăsta, pe Târgu Mureș joacă în primul rând pentru ei. Și cred că cea mai mare măsură joacă pentru ei, au nevoie de bun. Nu cred. Au revenit Mateiu și Dumitraș, o fi în loc? Da, să nu. Pot intra din primul minut? Nu. Nu știu dacă vor intra și după pauză sau dacă vor fi în 18, că cred că în 20, pentru că avem deplasare lungă, mai avem un antrenament, să poate nu ce ne luăm toate măsurile. Deocamdată au revenit. Primele constatări le-am făcut după cele 3 zile, de fapt 4 zile, la care au participat la antrenamente. În funcție de concluziile care le tragem împreună cu preparatorul, cu toată staful tehnic, vom vedea. Măsurat în primul rând, eu zic că da, noi plecăm la Târgu Mureș să luăm cele 3 puncte. Jocul de Târgu Mureș nu trebuie fi luat cu ușurință, trebuie să plecăm acolo, să ne concentrăm de la primul minut până la ultimul minut. Și eu cred că putem, dacă suntem concentrate 100% de la început până la sfârșitul meciului, putem să luăm cele 3 puncte. Se teamă de jocul dur a celor la Târgu Mureș pe care practică pe teren propriu? Nu mi-e tema de jocul dur de la Târgu Mureș. Jucăm fotbal, e normal care se joacă așa și tare. Nu e frică, nu mergem acolo și jucăm ce știm noi. Sunteți capabili să țineți echipa pe locul 2, chiar să ajungeți pe locul 1? Eu zic că da, am demonstrat până acum că suntem în forță, avem o stare bună, suntem într-un moment foarte bun și cred că avem posibilitatea să dăm tot așa și de ce nu și la primul loc. Avem posibilitatea mare. Trebuie să ținem tot așa, să avem ce mai bun că avem din noi până la pauza de iarnă. După aia vedem ce va fi, unde suntem. Dar eu cred că da, putem să ținem tot așa. Aveți 2 golgete. Și pe Ivan și pe Mazarac, personal pe care vrei să iese. Pentru mine, personal, nu contează important. Contează că oricare din echipa să dea gol, dintre doi nu contează cine e și golgheter. Important să dau goluri, să joacă cât mai bine Mazarac, Ivan, dar toată echipa să joace bine, nu numai Mazarac sau Ivan. Credeți că de arbitrar
până acum ți-e frică de arbitraj? Nu mi-e frică de arbitraj, dar au fost niște chestii care s-au întâmplat la meciul cu Steaua și cu Timișoara, în care au acordat penalti care eu zic că nu au fost împotriva mea, dar nu mi-e temă, eu joc și asta se întâmplă la fotbal, dar nu mi-e temă de arbitraj, nu merg întâlnit să zic că nu, stai că ai ceva cu mine, nu. Merg și joc ce știu. Asta a fost să fie, dar asta mergem mai departe. Te-au ajutat colegii să treci așa, ușor peste? Ce? Te-au ajutat colegii să treci peste? Da, colegii întotdeauna m-au sprijinit, m-au ajutat, au încredere în mine și m-au ajutat. Adică nu m-au dat bine pentru penalti care am comis. Știi, da? Antrenorul la fel, clubul la fel. Și eu am trecut peste și nu mă gândesc la ce a fost. Mă gândesc numai la să dau ce mai bun cam de mine în teren. La studenții, cum a fost întâlnirea cu mediul academic? A fost, într-adevăr, un moment frumos pentru echipa noastră, cred și pentru oraș. Undeva e normal ca energiile tinere de studenți să vină aproape de echipă și împreună să facem ceva frumos pentru oraș. Asta e, de fapt, scopul acestui protocol. În același timp, sigur că așa câteva clipe am avut de nostalgie vis-a-vis de perioada studenției, perioada foarte frumoasă, cea mai frumoasă. Vă bucură emulația care este în oraș pe marginea echipei? Bineînțeles că mă bucură. Asta înseamnă mai mulți oameni care să susțină, mai mulți spectatori și un sprijin mai important. S-au văzut în meciurile grele, am avut Dinamo, aportul suporterilor a fost foarte important. Știți că meciul cu asta se joacă tot la Severin. Peste 2 etape. Da, nu comentez. Până atunci cel mai greu meci e cel de sâmbătă cu Târgu Mureș și ne concentrăm total pentru acest joc. Avem timp după aceea să discutăm și de meci cu asta. Știți că colegii de cameră, Ivan și Matroiche, sunt bugeterii echipei. Da, eu n-am vrut să intervin. Eu, la întrebarea care ai pus-o mai devreme, eu aș spune că m-aș bucura să fie amândoi bugeteri. Deci dacă nu am întrebat. Cu cât mai mulți bugeteri, cu atât mai bine. Deocamdată i-au dat numai o parte din câte puteau să dea, așa că sunt încă datori. Ați văzut că de ieri Andrei Ivan are și o pizza lui. Pizza Andrei Ivan, mastercheful Crăvei, Ciprianul Learche a făcut o pizza și cu care vrea să sărbătorească titlul. Sunteți pregătiți să mâncați din pizza Andrei Ivan? Eu aș vrea să fiu chiar flămând, numai să ieșim campion. Să postez vreo 2-3 zile. Nu contează ce mâncăm, contează ce jucăm. Dar e un gest frumos, e o bucurie. Deci am creat bucurie între oameni și reflex au apărut și aceste lucruri care sunt frumoase. Ne bucură. Domnul profesor, diseară câte puncte luăm în Europa League? Sigur că pentru coeficientul de țară ne trebuie cât mai mult. Realist vorbind, nu le putem lua pe toate. Da. Asta a dovedit că poate să ia câștigat în deplasare. E clar că ne gândim că poate câștiga și acasă. Pentru Steaua va fi puțin mai greu, pentru că tot prin același raționament, dacă nu a reușit să câștige acasă, mai greu va fi în deplasare. Dar se poate orice. Așa că și Steaua poate să câștige, și Astra poate să piardă acasă. Cât mai multe, poate mai mult. Poate mai bine pentru coeficientul de țară. Și în perspectiva anului viitor ne-ar ajuta și până. Pauza după meciul cu ASEA avantajează echipa noastră sau? În momentul de față nu prea. Dacă am spus data trecută că aveam câțiva jucători accidentați și au avut nevoie, acum am avut un ritm bun de joc și era bine să fie și pe noi. Acum vedem paharul jumătate plin, să-i aducem la același nivel pe cei care nu au fost, adică nu au fost pe echipa, nu au fost la cei doi suspendați. Se poate recupera și Marton în cele 2 săptămâni? Nu, dar din punct de vedere ne ajută aceste 2 săptămâni care nu se joacă, nu pierdem un meci fără el.
Din câte am înțeles, eu cam încă o săptămână după întrerupere. Luați în calcul să jucați un meci amical într-unul din orașele din Oltenia? În perioada asta? Da, în perioada asta. Nu facem asta. Avem programul nostru care trebuie să ne urmăm. Dacă am jucat cu o echipă, acum revin puțin la perioada de pregătire. Ați văzut că cu ce meciuri grele am avut în pregătire. N-am vrut să spun gunoiul să plece, am vrut să pierdem atunci, să ne scoată la iveală toate deficiențele și să le rezolvăm. Acum, dacă aș putea să joc o echipă bună, sigur că ne-a fost la limitele și am câștigat, am crește. Dar așa să jucăm, că nu respectăm echipă divizia C sau B. Nu știu cât câștigăm. Pentru dumneavoastră este una din cele mai frumoase perioade din cariera de antrenor? Da, poate cea mai frumoasă. Cu toate că am avut la Turcia, dar n-am fost aproape așa de un trofeu. Acum am câștigat o cupă balcanică, am mai câștigat, am dus Intertoto, cu o echipă mică, nou promovată. Deci am fost niște succese destul de mari, dar nu se compară. Când ați venit la Craiova, ați spus că vă e foame de un trofeu. Ați câștigat un trofeu în urmă cu 26 de ani. Da. De aproape? Trofeul ăsta. Am spus că e cel mai important moment din cariera mea de antrenor. Aveți în vedere jucător de la Pandui, din cont de problemele care erau? Nu, acum n-am în vedere pentru că sunt jucători sub contract. Noi avem jucătorii noștri pe care trebuie să-i pregătim foarte bine. După întrerupere sau la întrerupere, putem să discutăm. Până atunci să vedem ce va fi cu lotul celor de la Panduri. Sunt jucători care își doresc să vină la Craiova să lucreze cu dumneavoastră. Da, nu comentăm, își doresc, nu e nimic clar. Când va fi clar, atunci putem să comentăm pe lucruri foarte clare. Un contract, nu discutăm. Dar cu Cristian Bud, vă doriți să lucrați? Același răspuns, același lucru e sub contract. Am vrut în vară, deci vă răspund, am vrut în vară, nu s-a putut. Nu știu ce va fi acum. Dacă nu mai sunt întrebări, vă mulțumim pentru